Dă-și pe măsa, filmează-și pe măsuțele. Nimic. Nu ce fain e. Scoate-i limba la Andrei. Fii atent. Bagă. Scoate-i limba la Zi, Andrei. taci! Vai, de ce fain o stat mai bine? Mai stai așa cu capul. Mai stai așa cu capul, uite așa. Așa. Dă cu cartofii. Stai? Dă cu cartofii. Taci. Nu. Taci. Hai, dă cu cartoful. Dă cu coco. Nu enervezi. Gura. Gura. Dă-te gura. Gura. Gura mică. Gura mică. Ce? Taci. Gura mică. Taci. Îți buni cartofi, Andrei? Taci. Taci în brațe și tot așa, repete, Cartofii sunt foarte buni. Ești buni? Nu-s buni. No, dar îi mâncă, știi? Nu are treabă. Dar atunci de ce îi mânci? Hai, ce dură e piatra. Dar, băi, așa dă, știi, jup, bă, ce figură. Bă, ca un om, nu faci nicio diferență. Gata, n-am zis nimic. Bagă. Ești buni? E sătul acum, dă cu ei. Am mâncat tot sosul, mă. Vrei să arunci cu cartoful după mine? Dar eu nu arunc maioneza după tine. Ia-și tu maioneza. Hai. Are și el. Hai, să vedem care mai tare. Mire, taci. E prea lung. Atât. Mire. Pentru ce moacă îmi face. Asta face. Andrei. Ești bun? Cartofii. Uite-te acolo la Andrei, uite-te. Bă, ce buni-s cartofii, bă. Zi, vreau un toto. Mare. Și o pară. Mălăiață. În gură. La netă viață. Pară. Maie. Și un toto. Maie. Hai să faci așa. De ce te faci așa? Zi, îți place ție să fii murdar pe guriță? Vreau. Dar nu vreau. Da. Nu vreau, nu. Nu știu să ne umed. Bă, fratele ăsta trebuie să mai cumpăr o porție. Foame, vezi că-ți bași cu picior. Ai, uite cum a făcut și pe Hai. Dă noroc cu Mirela, dă noroc. Servus. Hai, mai unul. Hai, noroc. Nu-i voie, că nu-i fac. Hai. Hai să Nu, fii atent. Bă, dar să nu fie rău. cu suc. Hai, dă. Nu fie rău de atâta maioneză. Noroc. Bravo. Bă, ăsta trebuie să trimi reclama la KFC, știi? Iau. Haideți să vedem că sunt. Gata. Fii atent că mâine te pune Andrei pe YouTube. Andrei, nu-i voie, mă. Flori, nu. Schimbă el și de eu.
Gata. Păi da, nu mai dă Stai o bine. pică. Stop. Aici să rămâne. Plecăm. Imediat. Bă, ferea să mânce. Ce mă? Andrei, ți rău. Andrei. Lasă, mână, hai să... Vreau să hai să mergem. Păi dar noi vă lăsăm că voi mereți la... Păi și noi mai ne plimbăm un pic, că mai, poate mai găsim lui ceva, știi? Și, da. La carne nu vrei? Nu ștește pe mâini și gata cu mâncarea. Gata. Ștește, tati, pe mâini. Uite aici, șterge. N-am învățat când vii la noi. Andrei, odată. Ești pe el o săptămână acolo, la... Că peste câteva luni s-ar putea să stea cu mama